să mă duc. S-a parcat pe un răsut. Curios și în urma lui au pornit să spus hai hui. Și-au ales la întâmplare alte locuri de parcare. Urechi și ochișori și bolboși și obrăjori. Sau pe unde au apucat, tot în alb au îmbrăcat. Bucuria și deschidă, că au adus în cer lumină. Și în jurul barbătoși s-au mers treaba ca pe roți. Unul doar mare și regal a ieșit la libertate. L-au găsit de dimineață, a dormit într-o mustață. Hai, Mihai! Hai, Mihăiță! Din văzut completarea, celor de zăpadă, nu străine călătoare, adunate în cer de mare, fulgișori, grădinare, răspândind flori de gheață pe a noastră uverdare. Bravo, Mihai! Urați foși putea de vânt, de când cerul spre pământ, iarna pe la noi din nou, vine iar cu anul nou. În vacanța la Crăciun, vrem zăpadă de ajun. Fulgi fusterițe, unde să coboare pe la mânt. Pe nici figurezi de noapte, lângă căsuța mea. Peste dealuri cu urcuși, să avem nici minuni. Iarna, hai să ne distrăm pe vietul să facem. Până să tinde o zi, iar asta vom strămânge. Mă ghidăm, să așteptăm fulgerilor să ne jucăm. Din amende vom avea să zidim un om de nea. Bravo! L-a venit? Darius! Colinde, colinde, E vreme! e vremea colindelor, căci viața se întinde asemenea oglinzilor și tremură brazii mișcând rămurelele, căci noaptea de azi când scântuie stelele. Se bucur copiii și fetele de dragul Mariei, își piaptă-nă pletele de dragul Mariei și al Mântuitorului. Ducește pe ceruri ostea călătorul. Bravo! Foarte și Cristina. Deschideți ușa, vin cu colinduța, busuio pe masă, sărbătoare în casă. Deschideți ușa, vin cu colinduța, busuio pe masă, sărbătoare în casă. Florile galbe, florile galbe,
ajută la copii cadouri și jucării. Lumea toată e bucuroasă și de toate sunt pe masă, peste tot e armonie, așa vrea mereu să fie. Dragi copii din țara asta, vă iadăm de toate, moșcățunii cei de acolo, de le știe toate. Uite cum vă spune badea, iarnă, noapte, pe zăpadă, el frumite cum îți spune la fereastră să vă vadă. Unde sunt în casă, vă spun mai moșul are, colo cei la el îți prinde, pe genunchi o carte mare. Și condegea de-a zică scrie, ce copii, ce pulsare, și de acolo știe moșul, că și el, lucru mare. Bravo! Thank you.
vrea nimic decât un an mai bun. Când vei citi, vei înțelege că și tu poți. Ce-am scris, vreau sănătate pentru toți, să nu pui întrebări de ce și cum, de aceea spun că te pornești la drum. Ce mai vreau? Vreau liniște și pace, să nu mai văd de boli cum lumea zace, să fie viață fără teamă, auzi ce spun, să nu treci cu vederea, Moș Crăciun. De sărbători să fim din nou cu toții, bunicii să-și cuprindă în prag nepoții. Cu drag să colindăm iar lerurile, aceste daruri moșule și cer. Moș primea cu pălării, urma nuță avea apri, o steluță de zăpadă, oare cât o zăpai cale? Când e sărbători acasă, ne adună cu toții la masă, cântând dulcile colini de bascurieri necuvinte. Moșule, să știi, te aștept. Ți-am luat și un medicament. Mi-a spus mama că tușești. Unde așa că răce? Ți-am luat și un bular să-ți pui la năsuc măcar. De ce nu te îngrijești? Vezi ce rău e când răcești? Uite, când eu sunt răcită, mami tare nu se agită. Îmi dă ceai, îmi face frecții și apoi trece la injecție. Însă, nu te așteptui. Nu-i așa că dor copii? Mai bine te îngrijești, că noi cu drag te așteptăm cu cadou să sosești. Ajutoarele de moșile ce la bolnări din atelier, eu punte mare mulater, descrisor de la copii ce așteaptă jucării. Bunul nostru moșile ce nu va să se din nou la drum, iar micuțele ajutoare vor face jucărioare. Mulți ele spiritul și regi, vin îndată de idei, care crea ajutor, mingi, păpuși, chiar și roboți. Le-ți dorește ciocolată, le-ți nepreparată. Totul se împachetează, în sanic se așează. Lăudați și
Ia ca vin cu sănioara și cu darul proaspete Bucuroși. bucuroși, De oaspete. bucuroși de oaspete, Bucuroși, bucuroși. Strigă glasul. bucuroși, bucuroși, strigă glasul de copii. Moșule. Moșule, de unde vii? Ia ca vin bine strămoși, încărca cu jucării, pentru voi, iubiți copii.
cuvinte să vă spun. În primul și în primul rând vreau să-i mulțumim Părintelui Stroia pentru faptul că an de an este alături de noi, cu trupul, cu sufletul, cu gândul. Am aici o fetiță emoționată care vrea să vă recite o poezie. Am înțeles că Vicky. Cei din urmă vor fi întotdeauna cei din tâi, da? Și îți mulțumesc pentru răbdare și Bianca. În regulă, mulțumim, părinte, ne scuzați, ne organizăm așa, avem un înger aici alături de noi care ne va bucura sufletul. Îl văd emoționat și pe domnul director, uite, e pregătit cu bomboane, ca de obicei în școala 39 ne aleargă și pe noi și pe voi cu bomboane și iată că Vicky vrea să ne zic o poezie. Vrei să ne zici și tu? Da? Vrei să ne zici și tu, îngeraș? Uite, domnul de acolo și doamna, soția, așa au pregătit niște mere pentru tine. Ai răbdare? Cum te cheamă? Emma, vai, ce nume frumos ai! Uite, împreună o ascultăm pe Vicky. Vrei? Gata. De vrei să știi, copile, spun ce înseamnă pentru noi Crăciun. E sărbătoarea ce amintește când Fiul Domnului sosește pe pământ, o să trăiască, pe oameni
să-i mântuiască cât vei trăi să-l cinstești, tot timpul să-ți amintești și în casa de Crăciun să fie sărbătoare și bucurie, dragul să-l împodobești, lângă el darul să găsești. Am văzut cu ochii în lacrimi că tu nu recizi nimic, nu spui nimic și noi ne grăbim așa, suntem pe repede înainte. Cum te numești? Bianca? Da. Tu ești Bianca Vâlcea? Ai, ce frumos! Și vrei să ne recizi Biancușa? Vine moșul? Da. De Marin Moscu? Mult succes, da? Suntem alături de tine. Vine moșul, fiți pe fază, vine moșul, rogi la față ca cu coșul, duce în spate un sfâr mare, plin cu dulciuri și cu soare. Glasul ne cheamă taină, poartă Biblia sub haină, moșul nostru e Moș Crăciun, vesel darnic este bun. Fiți copii pe fază toți, trece curent pe la porți, în hămaș la săni stele, hai urcați, bună spre ele! Super, mulțumim, Bianca! Și dacă fetele sunt la înălțime maximă și au talent și pun atâta suflet în ceea ce fac, băieții nu se lasă mai prejos. Dominic, unde ești? Dominic, unde ești? Dragul meu, ești atât de frumos și de talentat, te primim așa cu zâmbetul pe buze și îți urăm mult succes! Pe la dumneavoastră departe de ușa noastră și ne așteaptă alte case cu bucate mai gustoase, cu pâine caldă, pufoasă, cu vinuri bune de vicealese. Rămas bun, dragi gospodari, la anul și la mulți ani. Super! Și fiindcă vă vedem frumoși, talentați, emoționați, cu zâmbetul pe buze, mai vrea cineva să recite? Iulia noastră, sigur Iulia, ia să vedem. Crăciunul copiilor de Octavian Goga, dragi copii din țara asta, vă mirați voi cum se poate. Moș Crăciun din cer de acolo, de le știe toate. Uite cum vă spune tata, iarna noapte pe zăpadă, el trimite câte un înger la fereastră să vă vadă. Îngerii se uită în casă, văd și spun, iar moșul are colo în cer la el, întindă pe genunchi o carte mare, cu conde de arginte al scrie ce copil și te purtare, și de acolo știe moșul, că și rete lucru mare. Ne vede acolo la geam printre vitralii. Mai avem un copil talentat, așa, năzdrăvan, vrea să ne spună ceva? Ema, draga mea, tu ce vrei să ne spui? Așa, ce le transmitem părinților? Că îi iubim, că îi ascultăm. Sigur? Și mai cântăm ceva? Mai spunem ceva? Un colin de final? Am înțeles! Deci copiii așteaptă bomboanele oferite de domnul director și merele oferite de doamna Gheorghe. Da, mulțumim copiilor foarte mult, mulțumim părinților, îi felicităm și ne bucurăm foarte tare că au venit și ne-au volindat și anul acesta și pe acum îi invităm și pentru anul viitor. Ne mulțumim să fie sănătoși, să aibă un Crăciun cu bucurie multă, cu sănătate, cu pace în suflete și să se bucure de familii, să se bucure de tot ceea ce au primit de la Dumnezeu cu binecuvântare și cu ajutor în tot ceea ce fac. Dumnezeu să vă binecuvânteze, cu Crăciun, cu bucurie și cu mulți ani, cu sănătate, să vă dea Domnul tot ceea ce doriți, spre mântuirea dumneavoastră și spre slava Tatălui, a Fiului, a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Amin. Să rămână.